mă, varială. N-ai, mă, ești un fraier, un terminat. Ne duci pula, mă, la Toneam. Mă, bă, de unde știi? Te știi după măta? Mă iei pula în gură, mă, tu. Și cam atât. Altceva n-ai decât să îmi bag pula în toți morții tăi. De bulangiu. Păi ce, păi ce crezi că eu nu te-am filmat? Da, să mor, păi să vede cine vorbește și am filmări cu... Hai să vedem.